Bună și bun venit într-o nouă zi de vlog, de continuat lucrul la jurnalele astea. Și am tot discutat cu Andreea și mi-a sugerat să fac și efemera, așa că nu știu cât voi termina astăzi din ele, dar mâine vreau să plec la Sibiu, așa că nu mâine, însă cel târziu poi mâine o să termin și jurnalele astea și o să fac, o să pun ceva efemera, anume pagini de hârtii din acestea vintage și ce mai am eu pe la Sibiu, stickere, ca un efemera holder din acela ca să-l puteți folosi în jurnale. Însă, vreau să vă arăt că ăsta tot așa a rămas și nici ăsta aici nu s-a uscat cum trebuie. Aia vorbeam cu Andreea că nu știu exact ce s-a putut întâmpla cu chestiile astea, dar o să scot paginile din asta și până la urmă cred că nu voi pune șervețele, ci voi pune un șervețel din ce am și voi lăsa să decorați. Însă, trebuie să-l termin pe ăsta, dar am găsit la Lidl lipiciul ăsta, prit, că m-am întrerupt iar. Vreau să fac aici, să văd, vroiam să pun un material peste chestia asta și anume ăsta portocaliu. Și eu zic că ar veni bine, că am zis că acoperă și marginile, să pun în interior așa. Și ar veni aici așa și eventual o să mai decorez cu ceva dantelă din aceea de am decupat și mă gândeam că și aici aș putea să decorez cu aceeași danteluță. Printre floricelele astea eventual să fac ceva. Oricum în zona asta aș vrea să fac un pochet. Și atunci aș putea să fac un pochet în zona asta și un pochet în zona asta. Dar mă gândesc dacă nu aș face tot cu ceva asemănător, ori ceva ca perdeluța aceea transparentă, ca să se vadă și florile vreau. Și atunci o să văd. O să văd pentru că înainte vreau să fac chestia asta. Asta să vedem de unde încep. În zona asta am tăiat, dar aici n-am tăiat. Și practic este ok așa. Ia să vedem. Nu știu acum dacă să las cu partea asta, că va fi numai într-o singură parte. Ok. Și atunci aș putea să prind aici, să văd cât las aici în margine, m-ar interesa. Că aici în margine, cred că nu vreau să se deșire toată chestia aia și atunci de-aia vreau să lipesc. Și cred că așa ar arăta bine. Într-o parte, ok, deci ar fi exact cât este zona asta. Și aici sus, că vreau să tai exact pe dimensiune. Deci aici ar fi atât plus încă un deget. Deci cam pe aici. Haideți că tai mai mult ca să fiu sigură că îmi ajunge materialul, chiar dacă e mai mult într-o parte, nu contează. Și să vedem cât de lung o să îl fac ăsta. Deci dacă vine de aici, în porțiunea asta. Ok. Haideți să vedem. Și o să las cam atât. Tot așa. Acum mă gândesc. A, da, nu. O să las tot așa, o să tai porțiunea asta și o să lipesc chestiile astea. Tai aici. Hai mă. Ok. O să tai astea. Și după aceea o să pun după ce o să lipesc pe față, o să văd ce fac aici pe spate.
Deci, printre urlete, sper că auziți, nu știu exact dacă să lipesc așa sau să întorc. Sta să mă gândesc că nu, materialul ăsta absorbe orice lipici pun pe el. Așa că nu știu dacă nu cumva ar fi mai bine să lipesc așa pe înăuntru. Adică cum l-am lipit pe ăsta, asta văd că s-a lipit. Și așa o să fac și în zona asta. O să lipesc aici și o să trag cât pot de mult de el ca să fie drept. Adică să fie întins materialul. Ok. Ăsta nici nu se va deșira și oricum dacă se lipește nu se mai deșiră. Dar oricum o să vin cu pocheturi peste el. Deci nu o să se vadă mare lucru. O să mai prind aici însă de desubt ca să fie lipit chiar pe margine. Asta că nu vedeți. Aici pe margine o să mai lipesc ca să fie drept. Ok. Așa. Astăzi este ziua Cătălinei. La mulți ani, Cătălina, deși videoclipul ăsta cred că o să fie postat după ziua ei de naștere. Dar nu contează, să fii sănătoasă, să ne trăiești, să fii fericită, pentru că este cel mai important lucru din lume. Sănătatea și fericirea. În rest, totul se poate cumpăra, se poate obține. Ce ziceți? Este ok așa? Vă place? Eu zic că ar fi ok. Ia să vedem cum apare pe partea asta. O, da. O, da. Și mă gândesc că pe față aș face ceva clustere, nu zicea Andreea rău, să pun ceva clustere din decupajele pe care le-am făcut din pețele acelea de masă. Nu? Eu zic că arată superb. Ok, haideți că termin. Stați că am toate decupajele de hârtii pe aici. O să pun, cred că ar veni cam așa, că vreau să se și lipească foarte bine. Vedeți că termin lipiciul ăsta, așa de mult a intrat, nu știu de ce. A intrat la materialul ăsta albastru enorm de mult. Nu trebuia să pun atâta. Ok. Așa. Că îl duc mai, adică se vede că n-am tăiat drept, dar oricum nu contează pentru că pe deasupra o să vin cu pocket. Și atunci clar nu mai contează. Hai să vedem. Ok? Perfect. Aș putea să lipesc și partea asta. Haideți că așa și fac. Ok. O să lipesc și părțile, marginile astea. Și să vină așa. Să încerc să le trag cât mai mult ca să vină înăuntru. Oh, perfect, așa. Ok. Bun. Punem, veni mult mai mult. Haideți că vedem. Să pun aici așa. Ca să vedem, să dau încoa și aici. E murdară chestia asta, va trebui să o curăț de lipici. Dar după ce termin toate jurnalele astea, 4, cred că o să o curăț. Ok, și să întorc și în partea asta. Apoi sunt curioasă să văd ce voi folosi. Deci, o problemă că nu se lipește.
Deci în partea asta s-a lipit, că a fost peste materialul ăsta. Aici nu se mai lipește. Nu știu deloc ce o să fac. Dar se tot dezlipește. N-am mai pățit așa. Nu am mai pățit. Ok, o să las să se usuce. O să-l las deschis așa. Și vedem apoi când se usucă. Că se deschide în suset. Am consumat o sticlă de lipiș din asta. Și nu se lipește nimic, nu percep care e faza. Nu știu, că n-am mai pățit până acum. Și sigur e materialul de vină. Materialul ăsta de dedesubt. Ăsta absorbe foarte mult lipici. Deci clar, când voi folosi de acum încolo materialul ăsta, stofa asta albastră. Uite, că nu stă. Când voi folosi materialul ăsta albastru, o să îl cos și nu o să-l lipesc. Nu, și aici. În jurnalele astea, care au hârtie pe partea asta de interior, o să lipesc tot cu hârtie din asta, sau aș putea să lipesc, dar tot așa aș vrea să fie cu hârtie din asta, din care am mai folosit. Și am toate benzile astea tăiate așa. Și dacă e mult prea mare o să le tai. Și o să încep cu prima semnătură și aș vrea ca prima semnătură să vină puțin în interior spre prima copertă, adică spre coperta din față. Și vedem apoi dacă ne rămâne surplus în zona asta, o să îl tai. Eu zic că e bine așa. Haideți să vedem. Deci aș scoate hârtia, prima hârtie. Și ar veni în zona asta. Aș pune, deci trebuie să vină cât de cât la mijloc. Și haideți să vedem că am aici ceva pagini, dar asta e un folio, adică 2 pagini lipite. Să lipesc cu chestia asta și vreau tot cu pagina de carte. Asta să vedem cum vine. Deși mă gândesc acum dacă nu cumva o să vină foarte mult lipit peste acest buzunar. Aș putea să pun cât mai încoace și să nu acopăr foarte mult din buzunar și eventual să rămână. Sau aș putea să prind, dar nu, trebuie, până la urmă trebuie până la marginea paginii. Pentru că vreau să vă arăt mai multe opțiuni de a face un jurnal, nu numai cel cu cusătură. Și o să lipesc, am zis, mai puțin în partea asta. Ok. O să lipesc cu lipici din asta. Pentru că sunt hârtii și sunt hârtii foarte vechi. Așa că o să lipesc așa. Ar trebui să am pe o hârtie. Pe o hârtie pe care să o arunc apoi. Așa, pe asta. Ok. Deci, în zona asta ar fi să vină cât mai puțin, dar totuși să stea lipită. Adică o să vedem. Cam așa.
Ok. Am fi putut să lipim și, de exemplu, prima pagină de pagina asta, dar cum am pochetul ăsta, am vrut să pot să folosești pochetul ăsta cât de mult. Ok. Acum aici. Da, să vedem. Acum aici ar veni chestia asta micuță. Și tot așa o să o pun la mijloc și folosesc pagina asta. Acum trebuie puse toate hârtiile astea la mijloc. Ne place așa cu cifre sau așa cu chestii din astea. Parcă îmi place mai mult cu chestiile astea. Să lipesc. Punem aici pe margine. Și acum asta o să o lipesc jumate-jumate. Că am spălat ăla, dar nu s-a dus lipiciu. Trebuie insistat. Așa că o să fac cu ăsta. Ok. Acum întoarcem. Următoarea pagină este asta. Și pentru că asta este micuță, trebuie să... ori ar merge și una mai mare, numai că s-ar vedea aici. Dar, haideți să vedem. Am chestia asta. Aș putea să o folosesc și pe asta. Deși e puțin cam subțirică. Și să nu se rupă. De asta aș vrea mai groase, să fie hârtiile. Aș putea să folosesc chestia asta de la, chiar de la punga asta. Că are lipiciul ăsta aici. Să dăm și ăsta jos. Așa. Acum punem aici. De foarfeca. Să punem cât mai la mijloc, adică să aibă și într-o parte și în cealaltă. Am pus peste asta. Și o să lipesc pe partea asta de unde am smuls chestiile alea tari, lipicioase, și o să las cu codul de bare, pentru că poate fi și de inspirație chestia asta. Așa, o să tai aici, că am pus-o mult prea lungă. De ce nu mai taie? Să vedem. Poate reușesc cu asta. Așa. Deci vine așa. Și acum o dăm aici. Problema e că într-adevăr vor veni în afară. Deci va trebui să tai din hârtiile astea, cele care ies în afară și vin în afara coperții. Ok, următoarea este asta. Aș putea să le pun și, de exemplu, mai sus, așa. Și să prind, să lipesc doar zona asta. Ca să fie până în jos.
Și atunci poate că ar merge cu chestia asta. Nu? Și o să tai până aici. Și o să tai asta dreaptă. Ok. Bun. Că trebuie să fie până în margine de tot, adică până în mijlocul paginii. Asta nu mai trebuie tăiată. Să o luăm pe următoarea. De exemplu, asta ar putea fi până aici jos. Sau până mai jos. Și putea să o pun așa ca să vină cu partea asta în sus, să nu se rupă. Și ar veni ceva de genul ăsta. Și aș putea să... Acum să vedem. Aș putea... Pentru că dacă lipesc și pe asta și pe asta, o să vină cu... o să nu se mai poată deschide una din ele, dar o să îndoi asta să văd până unde este limita. De exemplu, până la pagina asta de dedesubt. Ok. Și apoi mai îndoi o dată până unde este limita acestei pagini, cea de deasupra, și o împart în două. Și atunci iară tai hârtie cu ea și nu va mai merge pe material. Ok, și asta aici. Așa. Și atunci voi lipi o parte aici și o parte aici. Și va putea fi în ambele părți. Adică chestia asta va apărea aici așa. Ceea ce nu ne deranjează, nu? Ok, o să le lipesc. Întâi o să o prind pe asta. Chiar îmi place cum iese. Și mă bucur că am avut ideea să fac și așa și așa. Adică să pun jurnalele, să le cos în ambele feluri. Ok. Deși ar putea doar așa să vină ea. Păi așa. Oare să-i mai pun încă o din asta? Pentru că oricum dacă o pun și pe a doua, când se va deschide o va trage după ea. Deci o să o las doar așa cu asta. Pe cealaltă o să o folosesc la altă... Îmi place că nu am lipit-o. Dar să vedem dacă mai pot să o iau jos. Da. Nu am lipit-o la mijlocul paginii. Dar de ce nu știu. Oh, și-am lipit-o mai sus decât trebuia. Of. Hai mă, că nu văd acum. Cred că mai dau o dată. Deși... Nu înțeleg de ce nu s-a lipit la mijloc. Cred că s-a mutat când am pus-o.
Gata. Să sperăm că e ok. Nu? Tot așa. Nu înțeleg care e faza. Dar mi se pare că e strâmbă. O, Doamne. Tot așa este. Înțeleg care e faza. Nu îmi place. Pentru că astea au mers până acum. Nu înțeleg care e motivul pentru care nu mai merg. Pentru că se îndoaie de aici, din pagina asta. Oh, gata, am înțeles de ce. Se îndoaie de aici și de asta nu-i bine. Stați, că știți ce fac. O lipesc așa, nu mai mă chinui. Și o să fie pagina asta cu chestia asta pe margine. Dar din cauza chestii astea. Ok, am înțeles motivul și haideți să vedem. Dai o pagină din asta de carte. Că se pare că aceste pagini sunt mult mai ok decât astea groase. Complicat. Ia să vedem, tot așa face? Nu. Deci era chestia aia de vină. Ok, acum următoarea este asta. O să o pun aici. Tot cu o chestie din asta. Ați putea face și cu washi tape, dacă aveți washi tape. Dar trebuie să fie un washi tape mai, adică de grosimea acestei benzi. Pentru că dacă e foarte subțire nu va rezista. Și trebuie întotdeauna să nu uitați să dați cu lipici peste, pentru că altfel se va duce lipiciul în timp și zboară toate paginile. Următoarea, asta de matematică, ar veni, nici nu știu, cred că le pun așa. Tot așa la mijloc. Haideți să vedem că ar trebui tot o hârtie micuță. Tot din asta.
Un alt lucru pe care mai putem folosi sunt resturile astea de materiale și ăsta este chiar materialul pe care l-am pus aici pe față și mă gândesc că aș putea să-l folosesc și ca și legătură aici, să tai cam așa și o să-l lipesc cu lipiciul ăla de all-purpose glue, că ăsta n-a avut probleme, pe când celălalt a avut. N-am înțeles care a fost faza cu... A, nu e asta. Este asta. Stați că s-a și întărit. Asta după ce se usucă se ia foarte ușor ca un silicon, dar trebuie să ai răbdare să se usuce. Și punem așa bine și pe parte și pe margine. Și îl lipim aici. Oricum cu lipiciul ăsta se va lipi foarte tare. Până la urmă, cred că trebuie să las să se usuce puțin. Sunt curioasă cum se va face, dar uite aici văd că iese. Nu înțeleg ce se întâmplă cu lipiciul ăsta. Că până acum n-am avut deloc probleme și mi s-a dus aproape tot. Deci nu înțeleg care e problema cu el. Următorul. Acum o să avem puțin bălc aici. Următorul este chestia asta. Haideți că ăsta o să-l fac cu hârtie totuși. Că parcă îmi place mai mult cu hârtie. Dar se pot face și cu materiale. Eu jurnalul ăla pe care l-am făcut pentru filme, l-am făcut cu materiale. Ajung acum la Sibiu și o să încep să-mi descarc toate clipurile pe care le am pe canalul ăla, pe care l-am închis și o să le împart pe toate celelalte canale ca să puteți vedea și ce am făcut în alți ani. Ok. Cu hârtie nu este atât de gros jurnalul. Asta o să-l pun aici și o să-l prind în zona asta. Ar trebui doar atât. Ok. Să vedem cu ce îl prind. Oh. Am chestia asta. Mi se pare cam mult prea groasă. Trebuie să o folosesc pe asta. Deși e destul de subțirică, dar
ține oricum, nu-i problemă. Odată lipite astea nu se mai dezlipesc, Doamne ferește. Problema e dacă n-ar fi fost lipite cu lipici, ci cu altceva. La ăla cu jurnalul cu filme am lipit... Stați că trebuie să mă concentrez, știți că nu pot să mă și concentrez și să și vorbesc. Am lipit cu lipici din ăla cu silicon, de la... Da, lipici din acela tare cu silicon și, din păcate, când s-a întărit siliconul ăla cu batonul de silicon, s-a dezlipit de... a fost făcut jurnalul ăla cu felicitări. S-a dezlipit de felicitări, am impresia că din cauza că felicitările au fost așa plasticate și cu lipiciul cu silicon și el plastic, plasticul cu plastic nu ține. Ok, următoarea este pagina asta. Și o să lipesc cu o chestie de asta, pentru că vreau să fie mai lungă, să țină. Cred că astăzi o să fac doar jurnalul ăsta și o să încerc să văd cum decorez jurnalul ăla cu primul jurnal pe care l-am făcut, acela cu materialul ăla de stofă care nu a prins, pe care nu a prins lipiciul. Ok. Haideți să vedem. Așa. Următoarea este asta. Să prind aici la mijloc. Să vedem. Cred că cu asta o să prind. Ok. Și așa arată. Este gata. Numai că vreau să pun pe margine niște danteluță, da? Pentru că deja am foarte multă dantelă și vreau să o și folosesc și mă gândesc că aș mai putea să și decorez, eventual să fac ceva pocketuri și vreau să-i fac și o închidere. Asta aici încă nu s-a uscat, dar asta este. Da, și pentru că nu s-a uscat, se va îndoi aiurea, dar o să las să se usuce. Până pun danteluța, o să las să se usuce și de-abia apoi o să ne mai uităm ce facem. Și aici, pe ultima pagină, am lipit cu 3 bucățele din astea, pentru că am vrut să vă arăt mai multe metode de a lipi chestiile astea. Acum, o să caut ceva danteluță și o să pun aici pe margine și poate aș decora și aici, să văd așa marginile și eventual și aici pe cotor, parcă aș vrea puțin.
Aici nu trebuia să o îndoi eu, să îndoi cartonul ăla, dar da, nu m-am gândit. Însă vreau să îi pun pe margine pentru că îmi place cu rafăl așa cum e, dar eventual o să las aici la interior, aici în afară parcă mă deranjează. Așa că o să caut danteluță și mă întorc. Ok, și am găsit, o să o folosesc pe asta pentru că este groasă și o să îi tai chestia asta de aici. Ok, ca să o pun așa și o să o lipesc pe jumătate și cred că vine numai bine. E perfectă. Și după aia o să lipesc în continuare în partea asta de jos, dar deocamdată o să tai aici. Ok, ei. Și o să văd aici pe partea asta că mi se pare cam prea, adică i-aș mai pune ceva, ori o floricică. Da, o să văd. Întâi lipesc chestiile astea și după ce le lipesc o să mă întorc să vă arăt ce am făcut. Ok, am pus aici și deasupra și de desubt, în partea, adică și sus și jos, danteluța asta, pentru că nu prea îmi plăceau chestiile alea care se vedeau așa, bațele alea care ieșau. Așa că am lipit chestiile astea, încă sunt, e lipiciud, dar mă gândeam să fac aici, undeva sus sau jos, să pun o etichetă care să scrie jurnal sau fiecare ce vrea să scrie și mă gândeam să o prind pe o chestie din asta, care e tot de la punga de pe care am folosit-o și să lipesc chestia asta pe această pungă. Vai, sunt plină de lipiciară. Pentru că asta e o etichetă pentru borcane. Asta ca să vă dau și idei ce ați putea folosi. Și mi-a dat Andreea de la Vintage French Inspirations o idee genială și anume că aș putea să-mi fac și eu un astfel de jurnal și să îl decorez împreună cu voi. Ca să vă dau idei. Așa că o să aștept să ajung la Sibiu și o să-mi fac acolo. Mâine o să plec. Ok, și o să fac acolo acel jurnal, o să-l fac cu o să-l cos la mașină, nu o să mai lipesc nu o să mai lipesc materialul pe pungă, o să le cos la mașină, ca să vă faceți o idee și cam cum ar fi cusut. Și o să o să o să-l decorez separat. Haideți să vedem. Aici. Unde ar veni bine, aici sau aici sus? Sau poate aici? Sau aș mai putea face ceva, aș putea să las chestia asta aici în buzunărel, pentru că vreau să decorez
unele pagini, dar foarte puțin, adică să fac un pochet, câteva tag-uri să le pun, câteva pocket-uri aici, să le pun, câteva tag-uri sau, eu știu, o jumătate de șervețel pe o pagină din asta ca să vă fac idei și restul să le pun într-o punguță și să, vi le decorați singuri. Și cred că așa o să și fac. Așa că, da, o să ne vedem mâine, să vedem ce mai facem la jurnalele astea, mâine sau poimâine, că mâine plec la Sibiu.